Da, nu e un lucru foarte bună seara, în primul rând, și vouă și pe ei cunosc. Stai pe ei, iau greu cu mine, sunt plătiți aproape. Sunt plătiți niște prieteni buni. Ne bucurăm că ați venit. Ați avut voucher, nu? Ce vă place Bocangeana? Sigur, ce să... Nu, vreau să vă spun că fiecare joi o să se întâmple stand-up comedy. Nu numai eu și Fulvio, colegul care mă urma, vor fi mai mulți artiști. Avem și karaoke vinerea, foarte mișto cu Ionuțel de la România, dacă vi-l aduceți aminte. E mai bătrân, e mai fosilă, dar e ok, adică știți bună muzică. O să avem și spectacol de improvizație cu trupa și Patrick, de curând o să vă anunțăm pe Facebook. Începe Vladimir. Da. Eu o să încep cu un lucru natural, adică v-am zis, nu faptul că